Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod cu Minecraft Pact Edition. Astăzi vrem să construim casa, dar o să trebuiască să ne grăbim pentru că trebuie să punem că doar avem 13 minute la dispoziție, că nu mai fac altul, că e seară și trebuie să fac aici repede cu ferma. I'm a real boy. Gata, știu cum era muzica. Nu mai am uitasem. Uitasem muzica, că nu mai știu cum era. Ia mă. Acum trag porții, uite. Hai, mă! Pleacă, mă, tu. Bun, lăsăm acum că nu mai stăm. E joacă. Mai da să mai facem, uite ce. Așa. Gata. Hai, mergem să facem casă, să mai pierdem timpul. Așa am zis. Lăsăm așa deschis, las. Dacă atâta. Așa. Nu știu, le las. Uite, mă, că iau cu mine. Se mănâncă. Iau lemnul. Iau lemnul. Și apucăm de casă, dar nu știu unde să ne facem casa, că vreau să facem mare. Uite aici, lângă ei. O să facem de 3 etaje, vreau să fac frumoasă, foarte mare. Dar întâi o să începem cu primul etaj. De fapt nu știu de ce fac eu așa. Fac de 4 primul etaj, așa aici. Aici.
Deci mai facem lemn dacă e asta. Așa. Ok. Ah, da. Da, putem să facem așa. Ok. Oh! Ce facem aici? Dun, dun, dun. Dun, dun. Afirmarea. 3 minute, hai că mai avem. Facem până la 14 minute acum chiar. Vreau să fac asta. Stai un pic, că o să... Zici că arată acum de o cabană. Ai. Mamă, ce mă tare cotă, că să țin cotă. Ai. Culcăm repede acum. Ce s-a auzit? Încă un pic. Căzut, nu știu ce căzut. Așa. Nu prindeți voi viață. Cheleți. Scheletoni. Da, o să facem și... Nu o să facem numai videoclipuri cu... Nu vă faceți griji, nu o să facem videoclipuri numai cu Minecraft. O să facem și videoclipuri cu altceva, nu trebuie neapărat cu Minecraft. Că poate mă plictisesc eu de Minecraft, nu tot timpul vreau Minecraft. Poate alții vor numai Minecraft. Dar eu nu. De exemplu, pot să facem și videoclipuri cu Pixel Gun. Dacă cineva știe jocul, dar e popular jocul. Am aflat. Bă. Dacă mi-e un creeper acum să vezi ce dau. Mă răzbun și eu pe ei. Cum am zis data trecută în cealaltă lume. Că ei s-au răzbunat pe noi. Am zis și așa că n-au bubui de nu se poate. Veneau pe la spate și ne bubuiau. Am văzut că sunt mai multe mine. Așa, uite, destul de mare casa. Un pic mă duc să iau... Eu ce fac? Dacă mă uit aici, am 4 circulete, ori fac poze, ori setări, ori cât filmez, 8 minute 39, 41, 42 de secunde. Zice că am nevoie să iau ăsta, topor și lopata. Nu asta. Iau asta. O să aranjez acolo, dar nu acum, că nu pot. Facem așa. Uite văcuțe aici. Nu știu dacă o să terminăm casa, dar sunt sigur că nu o să terminăm un episod ăsta. Mamă, ce mă sperie!
te omor că va te dă mâncărică. Scuze, porchi, doar că mă și speriași. Că zic că venea un creeper. Măcar de dușmanul. Uite, pământ, stai un pic. Am 36 ca și lemnul ăla. Bă, nu aici. Aici. Așa. Bă, dar dați-vă mă din casa mea. Nu pot să-mi faci o casă liniștit. Mă speriați că vedeți pe casă așa, din prima. O să punem și cobblestone, așa să arate mai frumos. Cam așa știți. O să punem așa. Dar nu acum pentru că nu avem cobblestone. Nu mai avem niciun pic. Și suntem armură full. Da, lasă. Pleacă mă, oiță. O să mai trebuiască lemn. Ce s-auzi așa, mai? Uai, parcă bubui cineva de cu un minge de bowling. Așa, o terminat. Undeva... Ce... Mamă, eu crezut că vaca aia un creeper foarte rupt așa, ca și la modul tăiat cu 3 capete roșu plin de sânge. Oi, adică... Ce mă speriai? Să facem aici un crafting. Uai, gata, trecut mult timp. Bun, toată lumea, cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, subscribe și un share și ne vedem data viitoare. Bye, bye!